Bună ziua tuturor! Noi o să ne continuăm povestea, cei care au fost și la lecția trecută de vineri. Știm că am început perioada interbelică, da? Perioada interbelică destul de provocatoare pentru toată lumea și am să vă spun ce vom... Care vor fi temele pe care le vom discuta pe toată perioada lunii august. Astăzi, așa cum bine v-a spus și colegul nostru, vom face democrație și totalitarism și ne vom axa pe aceste două modele de regim politic din perioada interbelică, democrație și totalitarism, modelele de state democratice și totalitare. Am sărit peste programul, peste al doilea război mondial, pentru că, și am să vă explic și de ce, în următoarea temă am trecut la lumea postbelică. Aș vrea foarte mult să vă ajut să înțelegeți ce s-a întâmplat după aceste două războaie mondiale, pentru că desfășurarea unui război, cauze, urmări, poate că într-un anumit context le-ați înțeles. Cel mai greu de înțeles a fost poate ce s-a întâmplat după, adică perioada interbelică dintre cele două războaie mondiale și perioada postbelică, adică perioada de după cel de-al doilea război mondial, și a mers pe aceeași structură, adică vom vorbi ora următoare despre reconstrucție și modele de dezvoltare economică. Deci vedem cum și-a revenit lumea postbelică din punct de vedere economic și la fel vom face o paralelă între ceea ce discutăm astăzi și apoi la al patrulea webinar despre democrație versus comunism. Deci vom vedea că aceste modele politice vor continua și după al doilea război mondial, dar într-o altă formă. Și mă voi axa și pe o temă care este, știu eu, destul de delicată și greu de înțeles pentru un copil de clasa 7-a, este vorba de războiul rece. Ne vom concentra atenția pe aceste teme în următoarea lecție. Iar ultima lecție sau ultimul webinar pe care îl vom avea noi în luna august și la care ne vom întâlni, de fapt este și ultimul meu webinar, este Uniunea Europeană, principii de organizare și funcționare. Încerc să vin așa aproape de lumea noastră, de ceea ce trăim astăzi și să înțelegem cum a apărut această Uniune Europeană, cum funcționează, care sunt principiile și cum este organizată. Cam aceasta este, să spunem, structura temelor pe care mi le-am propus eu. Așa că eu vă invit să participați la toate aceste webinarii, care zic eu că sunt interesante. Cine sunt? Deja m-a prezentat colegul meu, mulțumesc frumos, profesor de istorie, Dana Elena Sturzu, și nu știu dacă știți, dar eu vă transmit salutări din Moldova, deci din Bacău. Aici, la noi, să știți că este o vreme destul de plăcută astăzi, așa că putem să vorbim și despre democrație și totalitarism într-o atmosferă așa mai liniștită, de vară, și despre modelele de state democratice și totalitare. Înainte de a trece la următorul slide și la tema noastră propriu-zisă, am o rugăminte la voi. Dacă aveți întrebări, vă rog frumos să le puneți în chat. Iar dacă vreți să deschideți microfonul și să întrebați, puteți să întrebați fără niciun fel de problemă, eu mă opresc și vă explic ceea ce nu ați înțeles. Ok? În regulă. Ok, mulțumesc tare mult! Bun, pornind de la titlu, sigur că da, ne întrebăm fiecare ce-o fi oare democrația? Sau ce înțelegem noi prin totalitarism? Este firesc, școlărește și normal să începem cu definițiile, da? Și eu am încercat să vă dau cea mai simplă definiție a democrației.
Democrația, așa cum bine știm, este un regim politic. Un regim politic în care puterea aparține poporului, care este exercitată în mod direct de popor și atunci putem să spunem că avem o democrație directă sau prin intermediul reprezentanților, adică cei aleși prin vot, da? Care poartă numele de democrație reprezentativă. Aș continua un pic aici paranteza și aș vrea să vă spun că în ultima perioadă sau în ultimele secole, în mare parte a fost preferată de majoritatea statelor democrația reprezentativă. Și așa cum bine știm, și în spațiul românesc, și în România, astăzi avem un regim democratic reprezentativ, iar reprezentanții poporului sunt aleși prin vot. Mă opresc aici pentru că noi avem altă poveste de continuat. Care sunt modelele pe care mi le-am propus eu să le discutăm sau doar vi le-am enumerat aici, o să ne mai întâlnim cu ele pe parcursul lecției? Modelele de state democratice din această perioadă, firesc Statele Unite ale Americii, care știm că a jucat un rol foarte important în această perioadă din toate punctele de vedere și economic și politic, Marea Britanie, Franța sau, am mai venit aici iarăși cu un exemplu, Elveția. Însă, în perioada interbelică, noi știm că a apărut un alt regim politic. Acel regim politic care poartă numele de totalitarism. Și sigur ne întrebăm fiecare dintre noi, oare ce fi de totalitarismul? La fel am preferat o variantă de definiție simplă, pe înțelesul vostru, menționând că totalitarismul este regimul politic în care toată puterea aparține unui partid politic, partidul unic, da? Sau a unei persoane. În perioada interbelică, în mare parte, și-a impus autoritatea o persoană în aceste regimuri politice. De aceea, această formă de a prelua puterea totalitară cu ajutorul armelor, poate în numele de dictatură. În perioada interbelică, dictatura totalitară a fost unul din modelele de regim totalitar și de unde a provenit acest nume? Numele provine de la faptul că liderii politici doreau să aibă un control total asupra întregii societăți. Această ideologie, cele trei regimuri totalitare, care au dat naștere la trei ideologii politice, o să le vedem noi, adică idei de totalitarism, au fost comunismul, iar cel care inițiază liderul acestui regim totalitar a fost Vladimir Ilich Lenin, URSS-ul, da, deci îl identificați. Următorul este fascismul, unde îl vor avea ca lider pe Benito Mussolini. Și în ultimul rând, dar cronologic a apărut mai târziu, este vorba de nazism. Bineînțeles, liderul Adolf Hitler și țara de proveniență, Germania. Până aici, dacă aveți întrebări. Au fost clare definițiile? Da. Bine, mulțumesc. O altă întrebare care ne punem este, bineînțeles, cum identificăm noi un regim democratic? Cum putem să spunem noi că avem democrație? Avem democrație atunci când, din punct de vedere politic, puterile sunt separate. Ce înseamnă că puterile sunt separate? Un stat funcționează pe baza trei puteri: legislativă, executivă și judecătorească. Când aceste trei puteri aparțin unor instituții diferite, atunci putem spune că avem principiul separării puterilor în stat. Opus acestui principiu o să vedem
la regimul totalitar, aceste puteri nu mai sunt separate sau sunt parțial separate. Un alt element caracteristic al democrației este pluralismul politic sau pluripartidismul. Un cuvânt puțin mai greu, dar mai nu atât de greu de înțeles. Ce înseamnă pluralism politic? Simplu, de la plural, de la mai mult, adică mai multe partide politice. Un alt element important al democrației reprezintă votul universal. Și nu în ultimul rând, cred că dacă aș fi să aleg eu, l-aș pune pe primul loc, este vorba de respectarea drepturilor și a libertăților cetățenești. Este foarte important într-o societate democratică să înțelegem că toți cetățenii sunt egali în fața legii. Cu toții avem aceleași drepturi și aceleași responsabilități. Însă, vă spuneam, haideți să vă dau un slideshow, poate mai... Eu am și jucat un pic pe aceste prezentări, da? Haideți să vi le arăt și vouă. Vă spuneam că opus regimului democratic avem regimul totalitar. O, deja, ca să înțelegem acest regim totalitar, trebuie să urmărim mai multe trăsături. Însă, de menționat și mai multe elemente comune ale celor trei regimuri totalitare de care v-am povestit. În primul rând, existența unui singur partid politic, așa cum vă spuneam, partidul unic sau monopartidism. Dacă în partea cealaltă spuneam plurii, da, de la plural, aici mono de la unul singur. Un alt element caracteristic totalitarismului este limitarea sau suprimarea drepturilor și libertăților democratice ale cetățeanului. Atunci când oamenii nu mai sunt egali, atunci când oamenilor nu le mai sunt respectate drepturile și când de foarte multe ori cetățenii au mai multe responsabilități decât drepturi. Apoi, un alt element extrem de important al totalitarismului o reprezintă această ideologie a partidului, mai exact impunerea în politica statului, adică în conducerea statului, a ideologiei politice a partidului aflat la putere. Și o să vedeți că vă explic fiecare ideologie în parte ce înseamnă, pentru că pare un cuvânt greu, ideologie, dar când pronunțăm acest cuvânt, e bine să ne aruncăm așa gândul spre o idee sau spre mai multe idei care au dat naștere unui concept politic. Cam așa am putea noi defini termenul de ideologie politică sau expresia de ideologie politică. Dacă într-un regim democratic, spuneam că există mai multe partide politice, într-un regim totalitar s-a dorit foarte mult și s-a urmărit lichidarea opoziției politice, adică desființarea acelor partide politice, mai mare parte partide politice istorice, cum a fost, de exemplu, în România, cu desființarea Partidului Național Liberal, Partidului Conservator în perioada lui Carol I. Dar folosesc mici paranteze despre România pentru că o să învățați voi la anul mai multe informații despre istoria românilor. Un alt element extrem de important și pe care îl întâlnim doar la regimul totalitar este vorba de supravegherea populației de către poliția regimului sau poliția politică secretă, o mai cunoașteți voi sau ați mai întâlnit-o, sau poliția politică, SRI-ul să-i spunem, da? Cei care supraveghează populația dacă respectă legislația totalitarismului sau, așa cum am spus, ideologia partidului.
Un alt element caracteristic reprezintă existența sistemului de lagăre de muncă și de închisori pentru opozanții regimului totalitar extremist. Pentru că e clar din tot ceea ce am urmărit până acum, aceste regimuri totalitare sunt regimuri extremiste, adică ne duc cu gândul la extrem, nu merg pe o linie continuă în care să găsească un echilibru între națiune și societate. Întotdeauna se duc, o să vedeți voi, spre extremă dreaptă sau spre extremă stângă, adică spre socialism sau spre naționalism. Un alt lucru, care, un alt element important care caracterizează totalitarismul este controlul asupra economiei, a învățământului și a vieții sociale în general. Deci, așa cum vedeți, de fapt, regimul totalitar vrea să dețină controlul asupra tuturor elementelor importante din societatea și din perioada interbelică. Așa cum v-am promis, am încercat să vă explic simplu și pe înțelesul vostru, ce reprezintă cele trei ideologii politice, cele trei regimuri totalitare care au apărut în perioada interbelică. Ideologia comunistă, care susținea că reprezintă interesele proletariatului, adică a clasei muncitoare, era în realitate o dictatură a partidului, a nomenclaturii, adică o dictatură a conducătorii partidului. De ce dictatura? Și am să fac o mică paranteză aici. Dictatura, vă spuneam, este preluată prin forță. Iar dacă e să ne amintim un pic despre un eveniment important din timpul Primului Război Mondial, să ne aducem aminte că regimul comunist s-a impus în Rusia în toamna anului 1917, prin Revoluția Bolșevică sau Revoluția Comunistă din Rusia. Deci este clar că au alungat ultimul țar forțe armelor și au preluat puterea. Așa cum v-am spus, de liderul lor Adolf Hitler, liderul lor Lenin. Însă e bine de știut că în perioada interbelică, liderul Partidului Comunist care și-a impus autoritatea a fost, de fapt, Stalin. Nu putem să vorbim despre ideologia comunistă fără să-i menționăm pe cei doi, pe Lenin și pe Stalin. Ideologia fascistă accentua rolul statului și se axa pe supunerea indivizilor față de acesta. Mai exact, mergea pe ideea că întreaga economie trebuie să fie subordonată statului. O ideologie greu de înțeles a fost ideologia național-socialistă, adică nazismul, care era o ideologie naționalistă, rasistă și antisemită. Da, așa cum spunea Adolf Hitler, rasa germană era o rasă superioară, da? Și nu accepta ideea că alte popoare sunt mai bune decât Germania. Așa apar cele două regimuri extremiste de care vă spuneam eu. Extrema dreaptă, care este o reacție la comunism, la economia de piață, da? Dar unde statul intervine pentru a controla în mod special aceste tensiuni sociale și extrema stângă, adică ceea ce am spus comunismul, da? În care economia de piață este distrusă, se impune o economie planificată, planuri anuale și cincinale, o economie centralizată direct de stat. Și un alt lucru foarte important al regimului comunist și al acestei ideologii de extremă stângă este faptul că dispare proprietatea privată. Deci ea a fost înlocuită cu proprietatea colectivă sau proprietatea de stat. Și la fel mi-am permis să fac o mică paranteză și despre România, dacă tot vorbim despre aceste ideologii și aceste regimuri totalitare.
Să știți că și în România, între anii 1938-1940, s-a manifestat autoritarismul. De ce nu-i spun totalitarism? Pentru că regimul politic existent în perioada respectivă în România era monarhia constituțională, iar Carol I și-a impus autoritatea prin Constituția din 1938, însă această politică autoritară a lui Carol I a fost întreruptă în anul 1940, cu evenimentele anului 1940, care probabil vi le mai amintiți, cu pierderile teritoriale. Cred că aici o să ne oprim un pic. Aici aveți și simbolurile celor trei regimuri. O să ne oprim un pic aici, la prima parte a lecției, unde încerc să vă explic democrația și totalitarismul, ce reprezintă democrația și totalitarismul și care sunt aceste ideologii. Dacă aveți întrebări, dacă nu aveți întrebări, atunci eu vă voi provoca la o mică aplicație în care vă rog să menționați în chat, și am să-l rog pe colegul meu în momentul în care apar răspunsurile să mi le citească, trei elemente caracteristice regimului democratic și trei elemente caracteristice regimului totalitar. Le enumerați pe scurt: democrație 1, 2, 3, totalitarism 1, 2, 3. Ok? Start! Au început să apară răspunsurile? Momentan nu au apărut niciun răspuns. Niciun răspuns. Da. Vor copila și să ne răspundă. Dacă vor să ne răspundă, ne pot răspunde și la microfon. Da. Nicio problemă. Puteți să spuneți și cu microfonul sau dacă vă simțiți mai confortabil pe chat, doar să ne anunțați că scrieți sau ca să știm. Nu vă dau încă răspunsurile. Doar vă provoc. A apărut primul răspuns de la Cotiza Ștefan. Democrația presupune separarea puterilor în stat, mai multe partide și ideologii, alegeri libere. Bravo, foarte bine! Și a mai apărut de la Rădulescu Nicol Sara, democrație, pluripartidismul, drepturile cetățenești și al treilea, puterea judecătorească, legislativă și judecătorească. Super, bravo, Sara! Și la totalitarism. Totalitarism, monopartidismul, limitarea drepturilor cetățenilor și impunerea ideologiei partidului aflat la putere. Foarte bine! Răspunsuri foarte frumoase, bravo, înseamnă că ați fost atenți. Oricum, pe final, v-am pregătit o surpriză, dar rămâne surpriza de final. Mai așteptăm un minuțel, pentru că atât mai avem. Ok, dacă nu mai sunt răspunsuri, vă mulțumesc frumos celor care ați răspuns și haideți să vedem cam ce am răspuns eu la aceste întrebări. Eu am spus separarea puterilor în stat, votul universal. O secundă, am mai răspuns, Ștefan. Regimurile totalitare înseamnă concentrarea puterii în mâna unui partid sau conducător, controlul statului asupra individului și îngradarea drepturilor și libertăților. Îngrădirea. Da, mulțumesc, bravo, Ștefan, așa este. Un ultim răspuns la democrație, eu l-aș fi spus drepturile și libertățile cetățenești. Și completez la răspunsurile lui Ștefan, da, eu ce aș fi răspuns, Partidul Unii, limitarea drepturilor cetățenești și impunerea ideologiei politice a partidului. Deci, vedeți, Ștefan, suntem aproape, da? Foarte bine, bravo, răspunsuri corecte și vă mulțumesc tare mult că sunteți implicați. Trecem la cea de-a doua parte a lecției noastre,
Aici sunt foarte, foarte multe lucruri de povestit despre modelele de state democratice și totalitare, despre o democrație care a născut, așa cum bine știm, foarte multe controverse încă de la sfârșitul epocii mediu, începutul epocii moderne. A fost o provocare, așa cum de altfel a fost o provocare pentru Statele Unite ale Americii. Acesta a fost primul model pe care m-am gândit eu că este firesc și normal să-l luăm ca și exemplu. De ce? Pentru că Statele Unite ale Americii a fost o democrație de la constituirea ei și până în zilele noastre. Deci s-a născut, a crescut și a reprezentat un model de democrație pentru întreaga lume. De-a lungul timpului, bineînțeles că și în Statele Unite ale Americii, democrația a trecut prin mai multe etape și s-a întărit, în mod special prin acceptarea mai multor elemente importante în societatea americană. Unul dintre ele este abolirea sclaviei, dacă vă mai amintiți de acel război de secesiune de la sfârșitul secolului XIX. Dar noi vorbind despre lumea interbelică, ceea ce cred eu că este interesant și ce a provocat iarăși foarte multe discuții în perioada interbelică cu privire la democrația americană, a fost amendamentul adăugat în Constituție în 1920 prin introducerea votului universal la nivelul femeilor. Deci femeile au dreptul de vot, ceea ce votul universal a fost introdus mai devreme, dar ce vreau să vă menționez este acest amendament, acest articol adăugat în Constituție pe lângă votul universal care exista deja și dreptul femeilor de a participa la vot, un lucru extraordinar. Și dacă ar fi să fac o paranteză aici, aș vrea să vă spun că poate fi considerat așa un lucru greu de înțeles, oare cum a fost posibil ca în România, de exemplu, dreptul la vot al femeilor a fost introdus tot prin Constituție de către Carol I, adică într-o perioadă de autoritarism. Cu siguranță ne întrebăm oare de ce? Era simplu de înțeles. Atunci, la vremea respectivă, el avea nevoie de voturi. Partidul lui trebuia să dețină majoritatea pentru a se impune în fața partidelor istorice. Și atunci, cine, de unde puteau să culeagă voturile? Și atunci a găsit această soluție să le acorde și femeilor dreptul la vot. Deci, vedeți ce inteligență a fost în perioada respectivă vis-a-vis de acest aspect politic. Însă, în această perioadă interbelică, în relațiile internaționale, Statele Unite ale Americii a preferat această idee de izolaționism. De ce? Să ne aducem aminte, ora trecută vă spuneam că au existat perioade de criză, criză economică, criză de supraproducție, unde Statele Unite ale Americii nu prea vroiau să se amestece în problemele europene, pentru că aveau la rândul lor de rezolvat problemele economice din perioada de criză. Și atunci au stat un pic discreți și izolați, așa cum am menționat, vis-a-vis de relațiile internaționale. Firesc și normal, ne oprim și la două modele de state democratice din Europa, Franța și Marea Britanie. Am ales Franța pentru că avea o formă de guvernământ republicană, pentru că Franța, la fel, a fost un model pentru europeni din punct de vedere democratic după Revoluția franceză, cât de greu au reușit să impună democrația după secole de monarhie absolută.
Și bineînțeles că Franța reprezenta al doilea mare imperiu colonial în lume, zonele coloniale pe care le deținea Franța și care au fost motiv de controverse și la primul război mondial, dar și la al doilea. În viața politică a fost, bineînțeles, o perioadă și de instabilitate, dar și de criză, așa cum s-a întâmplat și din punct de vedere economic. Au fost partide de stânga care au format alianțe sau coaliții, sau au fost și partide de dreapta sau partide socialiste, cum, bineînțeles, au încercat să rezolve această problemă economică impunând măsuri de protecție socială asupra muncitorilor. Și nu în ultimul rând, Marea Britanie, iarăși un model de democrație europeană, care își păstrează în continuare forma de guvernământ de monarhie constituțională, care de altfel și astăzi Marea Britanie este o monarhie constituțională, iar funcționarea Parlamentului său a reprezentat un model pentru alte regimuri democratice. În viața politică engleză din perioada interbelică erau două partide foarte puternice, Partidul Conservator și cel Laburist, care, bineînțeles, s-au impus în mod special în locul Partidului Liberal. Marea Britanie a rămas și după 1918, la fel, țara cu cel mai mare imperiu colonial, cu cea mai mare întindere colonială pe care o deținea și, bineînțeles, cel mai important model de democrație europeană. Dar avem și modele de regimuri totalitare. Regimurile totalitare pe care, v-am spus, eu vă lansez provocări. Aș vrea să îmi spuneți voi aici ce știți voi despre cele trei, le-am pomenit un pic mai înainte, despre cele trei modele totalitare, comunism, nazism și fascism, care au respectat, așa cum v-am menționat un pic mai înainte, toate elementele caracteristice ale totalitarismului. Îmi închei aici așteptând de la voi câteva idei despre cele trei regimuri totalitare, dar eu v-am pregătit pe final și câteva imagini ale marilor personalități din perioada interbelică în paralel democrație cu totalitarism. Cât vă gândiți voi la câteva idei despre cele trei regimuri totalitare și despre cele trei modele de state, URSS, Germania și Italia, eu am să vă povestesc un pic de ce am ales aceste imagini. Cine sunt cele patru mari personalități, cei patru mari lideri politici care la sfârșitul primului război mondial au luat marile decizii în cadrul Congresului de Pace de la Paris sau ceea ce știm noi, sistemul de la Versailles. Premierul britanic, Lloyd George, premierul italian, Vittorio Orlando, premierul francez, marele George, da? Și bineînțeles, președintele american, Woodrow Wilson. Însă, dacă tot am vorbit despre America, în perioada interbelică, Roosevelt a avut un rol extrem, extrem de important în conducerea Statelor Unite ale Americii, care este de altfel al 32-lea președinte al Statelor Unite ale Americii. Și vă spuneam, opus democrației, bineînțeles, liderul Vladimir Ilich Lenin, urmat de Iosif Vissarionovich Stalin, care a impus regimul comunist în perioada interbelică, Benito Mussolini, Italia, da, cu fascismul, și nu în ultimul rând, Adolf Hitler,
din Germania. Pornind de la aceste personalități, de la aceste modele, vă provoc câteva curiozități sau ce știți voi despre cele trei modele de totalitarism? Despre Germania, despre Italia și despre URSS. Cine vrea să răspunde la provocarea mea? În momentan nu avem niciun răspuns pe chat. Vreți să spuneți, puteți să puneți și microfonul, dacă e mai repede așa? Sigur, dar chiar nu. E doar două, trei idei. Vreau să știu și eu cam ce vă mai amintiți voi, cam care este... Pentru că pentru a înțelege dacă anumite lucruri sunt bine sau nu explicate de noi, trebuie să primim feedback. Adică vreau să știu și eu ce știți voi despre, ca să venim cu lucruri noi. Și chiar aș vrea să aud câteva cuvinte despre... Aș prefera microfonul, nu neapărat în scris. Haideți, ia să vedem cine sparge gheața. Nimic? Nu vrea nimeni? Sau voi așteptați surpriza de final? Nu vrea nimeni. Ok, atunci o să ne îndreptăm. Dacă nu sunt întrebări, dacă nu vrea nimeni să completeze. Pot să zic eu? Hai, te rog, dacă ne spui și numele. Radulescu Nicol, Sara. Hai, Sara, te rugăm. Câteva cuvinte, ia să vedem. Regimul comunist s-a instaurat prin îndepărtarea conducerii țariste în anul 1917. Bravo! Prin revolta bolșevicilor. Pot spune un început al nazismului a fost în anul 1923 prin Putin. Nu te mai auzim, Sara. Puciul de la Berărie. Super! Un început, da. Și fascismul din Italia, Benito Mussolini. Italia, da. Ca cea acțiune din Roma, da? Da. Doar de ce? Voi știți de ce se numea fascism, de exemplu? De la falci, de la acele simboluri romane care... care însoțeau întotdeauna împăratul în momentele cele mai importante de glorie ale împăratului roman. Deci fascismul a îmbinat istoria Marelui Imperiu cu ceea ce se dorea a fi o societate nouă în perioada interbelică. Un regim care de altfel nu a fost acceptat și înțeles de către populație, pentru că era foarte greu de acceptat într-o societate în care proprietatea privată își avea un cuvânt de spus, cu tradiție, de altfel în Italia, foarte greu să fie subordonată întreaga economie de către stat. Mulțumesc tare mult, Sara, foarte frumos, foarte bine. Despre Hitler, bănuiesc că sunt atât de multe povești pe care voi le-ați auzit și sunt multe, foarte multe de povestit. Germania nazistă, 1933, da? Când Adolf Hitler și-a impus nu doar ideologia partidului nazist, dar și-a impus și ideologia sa personală, autoritară, a avut un comportament și atitudine extrem de dură și dacă tot am vorbit de antisemism sau putem vorbi de xenofobie. Avem un răspuns de la Ștefan. Comunismul și fascismul sunt regimuri totalitare care au făcut cele mai multe victime umane. Bravo, uite, ai fost în gând cu mine, Ștefan. Poftim? Ștefan a fost în gând cu mine, tocmai asta vreau să completez. De aceea nu doresc reapariția lor și trebuie să facem orice pentru a opri orice idee extremistă. Corect, mulțumesc Ștefan, asta vreau să completez și eu foarte bine, bravo. Vreau să completez vis-a-vis de autoritatea lui Hitler, vă menționam despre acele lagăre, da? Ei au fost cei care au organizat și acele acțiuni împotriva evreilor din timpul celui de-al doilea război mondial și
Știm vis-a-vis de lagăre, știm foarte bine duritatea și greu de înțeles acțiunea din lagărul de la Auschwitz. Dar v-am spus evit și nu vreau să spunem mai multe vis-a-vis de această politică totalitară, pentru că aș vrea, într-adevăr, să rămân la gândul lui Ștefan, să evităm, să facem tot posibilul de a evita impunerea unor regimuri totalitare și să ne bucurăm, bineînțeles, de ceea ce reprezintă democrația cu libertățile, cu drepturile și chiar cu responsabilitățile fiecărui cetățean, dar în limite normale și libere. Ce ne propunem, ce-mi propun, așa cum bine v-am spus, data viitoare este să vorbim despre lumea postbelică, dar o vom dezvolta ora următoare. Îmi încheie aici povestea cu frumoasele cuvinte al contemporan și mare istoric. Istoria este cea mai frumoasă poveste. Eu încerc să-i dau o notă de poveste, dar uneori temele sunt atât de delicate încât greu un copil de clasa 7 le poate înțelege vis-a-vis de limbaj. De multe ori avem un limbaj de lemn și mi se pare că vorbește profesorul o altă limbă, dar sunt termeni istorici, sunt evenimente pe care nu le putem trece cu vederea și trebuie să facem în așa fel încât să le înțelegem, pentru că e bine să învățăm din fiecare pas al istoriei. Rămânem însă pe Naradis. O să opresc aici prezentarea. În schimb, eu vă pregătesc altă prezentare. Pe final, dacă nu mai sunt întrebări, aș vrea să unde îmi găsesc eu aici. Eu v-am pregătit un joculeț, adică să vă antrenez un pic și v-am pregătit un joculeț pe Kahoot. Vă pregătiți telefoanele și voi? Pentru că aș vrea să-l jucăm, se vede Kahoot-ul? Spuneți dacă se vede? Se vede ecranul, da. Da? Ok. Eu dau start și așteptăm codul prin delogare și o să vă rog pe voi să vă logați și să jucăm. Sunt puține întrebări, sunt doar 8 întrebări, dar să ne încheiem lecția într-o notă mai jucăuș, așa, mai optimistă. Așteptăm jucătorii, vă rog să-mi spuneți dacă vedeți codul 178-2323. Sara, prima, bravo! Haideți, mai așteptăm, Ștefan. Dar doi? Emma, bravo! Tudor, bine ai venit! Deci suntem mai mulți. Haideți, mai așteptăm câteva secunde, da? Cred că putem să dăm drumul, da? Putem. Start! 1, 2, 3 și... În perioada interbelică, din punct de vedere politic, predomina. Doar unul a răspuns, restul ce fac? Bravo! Oh, începe clasamentul, da? Liderul regimului fascist a fost? Super! Să păstrați clasamentul, Sara pe primul loc. Ia să vedem. Regimul politic-democratic se caracterizează prin... Bravo! Foarte bine! Ștefan, trece vă rog cu doi!
Mai așteptam răspuns. 2-2. Ok, este vorba de nazism. Da, ați uitat. Oh, s-a schimbat podiumul. Haideți că aici trebuie să știți că am insistat pe acest punct. Bravo! Și aici trebuie să știți, vi l-am prezentat la final. Super! Și ultima întrebare. Bravo! Și haideți să vedem podiumul. Pe locul 3, Ștefan. Tot Ștefan pe locul 2 și între cei doi, Ștefan. Sara, felicitări! Bravo! Tudor și Emma pe locul 4 și 5. Felicitări, dragii mei! Ne oprim povestea noastră aici și ne vedem săptămâna viitoare dacă v-a plăcut. O să vă rog să-mi spuneți dacă aveți întrebări și să fiți un pic mai curajoși să interacționăm mai mult.